Salut și bine ai venit! În acest video îți voi prezenta și vom testa împreună acest releu de protecție împotriva oscilațiilor de tensiune în rețea. Voi intra și în setări pentru a-ți prezenta cum îi modifici limitele superioare și inferioare la tensiune și curent, cât și toate funcțiile pe care le are. Acest releu de protecție este de la Sinotimer, modelul SVP916 de 40 A. Poți cumpăra acest releu de protecție Sinotimer de pe magazinul online efire.ro sau accesează linkul din descrierea acestui video care te va duce direct la acest produs. El vine în pachet cu fișa tehnică în care găsești instrucțiuni despre el și partea de setări. Îl alimentez de la o priză pentru a-l verifica și ai face un test înainte de a-l pune în tabloul electric. Intrarea cu faza și nulul se face pe partea de sus, nulul se leagă în partea dreaptă a releului, iar faza în partea stângă, are și inscripționări cu litere. Aici are afișajul electronic pentru tensiune măsurată în volt și pentru curent măsurat în amperi, cele trei butoane pentru setări, iar în partea de jos a releului se leagă ieșirea fazei și a nulului. Așa cum am spus, acest releu este de 40 A și se poate pune direct pe șina Omega în tabloul electric. Îl alimentez și voi trece la partea de setări. În acest moment releul îmi afișează ce tensiune am la priză, curentul este 0 deoarece nu am legat un consumator la el. Pentru a intra în setări se ține apăsat pe butonul Set vreo 3 secunde. De la P01 modific la ce tensiune superioară să deconecteze, el vine din fabrică setat la 280 V, dar este cam mult, o voi pune la 260 V. P02 este pentru a modifica tensiunea superioară la care să își revină, îl las la 250 V. De la P03 se poate modifica timpul de revenire între 0,1 și 10 secunde. La P04 pot modifica la ce tensiune inferioară să deconecteze, vine cu 160 V din fabrică, dar eu voi pune la 180 V. P05 este pentru modificarea tensiunii inferioare la care să își revină, o pun la 190 V. La P06 pot modifica timpul de revenire pentru tensiunea inferioară. P07 este protecția împotriva curentului, 40 A acum, dar o voi scade în funcție de cum am nevoie. P08 este timpul în care să deconecteze dacă am o depășire pe partea de curent. La P09 are timpul în care să își revină după deconectare tot la curent. De la P10 putem seta o întârziere de timp în care să reconecteze releul. P11 este pentru reconectarea automată, simbolul AU, după un defect. La P12 pot să văd ce defecte am avut, deocamdată niciunul, iar P13 este ieșirea din meniul de setări. Dacă te miști încet în meniul de setări, releul iese după câteva secunde, dar poți reveni. Îi fac o verificare și cu multimetru să văd dacă îmi indică corect tensiunea atât pe intrare cât și pe ieșire. Se observă că îmi indică un 240, 241, 242 V pe intrare. Tensiunea este la fel și pe ieșirea din releu. Îi fac un test să văd ce îmi afișează atunci când îi conectez un consumator mai mare. Scot alimentarea releului din priză și pot să leg ștecherul prăjitorului direct pe ieșirea din releu.
alimentez releul, se vede că prăjitorul a început să se încălzească, pe releu îmi indică un curent de 2,9 amperi și 237-238 de volți. Pentru test pun și o felie de pâine pentru a observa că prăjitorul încălzește. Am conectat releul în tabloul electric după separator și o protecție. Aici am ales ca releul de protecție să fie conectat pe partea de comandă pentru contactor, dar se poate monta și fără contactor. Alimentez releul și se va auzi cum contactorul va primi comanda și va cupla partea de forță. Pentru că tensiunea pe care o am acum este în limitele setate, poți cumpăra acest releu, așa cum ți-am spus și mai devreme, de pe efire.ro sau intrând pe linkul din descrierea acestui video. Cuplez toate siguranțele din tabloul electric. Am pus capacul tabloului electric și voi face o mică verificare a setărilor. În acest moment, releul meu de protecție este pregătit pentru a-și face treaba. Dacă ți-a plăcut prezentarea mea, dă-i un like și rămâi aproape de acest canal de YouTube prin subscribe, deoarece urmează și alte prezentări și videotutoriale ajutătoare. Dacă ai întrebări legate de acest video, poți să-mi scrii în comentarii. Alătură-te acestui canal pentru extra beneficiile de membru. Te invit să vezi și alte prezentări și videotutoriale de pe acest canal de YouTube printr-un click pe una din ferestrele de pe ecran. Îți mulțumesc!